Ima koji su zauzeli bolje položaje, sad mi pa ne idu. Samo se čete. A? Samo se čete. Bună ziua! Și sănătos. Văd aici vinzi la piață bucace. Da, de toate ce Aha. Văd, vorbești cât aici cu oamenii ăștia, cât și românește. De unde știi tu limba asta? Mama mea a fost română, din Boșneacă, Rodov. A venit în Panco, a fost jumătate sat sârbi, jumătate români. Acum am pus pe nu știu ce pot să fiu, că nici eu, a mea generația... Și nu mai este nimeni care vorbește românește. Pot să fiu că românește, baș, s-a pierdut limba prin saturile astea. Da. A fost și prin Pancova, a zis românește. Da, jumătate sat a fost sârbi, jumătate români. A este și... Mala sârbeaște și mala românește. A este și în Popoț, a zis. Nu știu. Este. Mala lui Dal vorbesc, este. nu vorbesc tu. N-a știut s-a pierdut, mulți ani a trecut și s-a pierdut limba. Eu am aflat